celebrare extraordinară și minunată și vă felicit cu inima pentru această călătorie genială. De data aceasta, această călătorie de a deveni trainer, speaker extraordinar. Dacă până acum ați celebrat în academie ideea de a deveni coach sau profesia de coach în care mai mult asculți, mai mult însoțești clientul, e, astăzi puteți vorbi fraților cât doriți, pentru că începând de astăzi, în contextul de training, puteți să vorbiți, bineînțeles, lucruri extraordinare și geniale, evident, că știți altă regulă în academie, dacă nu ai ceva valoros de spus, mai bine taci. Așa că, în momentul în care aveți ceva valoros, vă încurajez să spuneți, să împărtășiți, pentru că așa oamenii vor crește în jurul vostru și voi veți crește odată cu ei, cum și eu am crescut cu voi împreună în această călătorie, într-un ritm foarte alert și foarte benefic pentru mine și desigur că sunt onorată și încântată că ați ales să faceți acest lucru alături de mine și în Academia Română de Coaching, alături de colegi extraordinari și geniali și desigur de astăzi începând, știți foarte bine, de la idee până la trainingul propriu zis, ce aveți de făcut. Și cum aveți de făcut. Unde mai pui că și astăzi, tot astăzi celebrăm și faptul că ați dat deja examenul și o să aveți și diploma de formator, ceea ce e un lucru extraordinar, de la Ministerul Educației și Ministerul Muncii, cu acte în regulă, cum se zice pe românește, așa încât nu mai aveți scuze să vă copilați, să spuneți stai puțin că nu suficient de bun, stai să mai învăț încă 5 cursuri, să mai fac încă 10 cărți, să... Nu! De astăzi începând, puteți foarte bine să susțineți, într-un mod extraordinar, așa cum ați făcut-o și astăzi la examen, să susțineți un speech, un training, un curs, un ceva care, practic, să aducă valoare oamenilor din jurul vostru. Și, bineînțeles, în acest fel, și voi veți câștiga extraordinar de multă valoare, pentru că sunteți oameni geniali și extraordinari. Indiferent ce v-ar putea spune cineva vreodată, altfel se înșală. Așa încât noi suntem așa, pe drumul nostru, să zic așa, al iubirii, al genialității, al eticii, că am discutat în toate cursurile despre etică și vă doresc să aveți o profesie extraordinară, aceea de trainer, bineînțeles combinată și cu profesia de coach, pentru că cât o majoritate dintre voi sunteți și coach, ceea ce este un lucru extraordinar, astfel încât să creșteți în fiecare zi. Pentru că, într-adevăr, sunt niște profesii geniale și extraordinare care aduc extraordinar de multă satisfacție. În primul rând, la nivel emoțional, sunt niște satisfacții imense pentru că puteți să inspirați oamenii să-și schimbe viața într-un mod rapid, accelerat. Știți deja cum se procedează, pentru că și voi ați trecut prin proces, iar că, de altă parte, să vă aducă tot ceea ce voi aveți nevoie. De la bani, de la recunoaștere, de la dorințe împlinite, de la, eu mai știu ce, călătorii, să cunoașteți foarte mulți oameni, genial ca voi, bineînțeles, astfel încât să vă bucurați de fiecare clipă. Și acum încep să ofer aceste diplome, care sunt de fapt un simbol al reușitei voastre de astăzi, un simbol al iubirii voastre față de oameni, un simbol al autocunoașterii voastre, un simbol care să vă aducă aminte de astăzi înainte că, de fapt, sunteți genial și extraordinar, indiferent prin ce este posibil să treceți. Acum nu vă imaginați că nu o să vină niște chestii așa diverse din viață. Evident că vin. Aia de atunci va face diferența în modul în care fiecare dintre voi alege să răspundă acelui eveniment din viață. Și atât timp cât tu poți să răspunzi într-o stare ok, restul sunt detalii, pur și simplu. Așa încât cu mare iubire și mare plăcere ofer această diplomă unui profesionist în ale public speaking-ului și training-ului, Nicoală Antonela. Felicitări, felicitări!
și formator. Datorită ție, Loredana, îți mulțumesc din tot sufletul. Cuvintele sunt prea mici, efectiv, și prea puține, ca să pot să exprim trăirea și bucuria din sufletul meu. Încă o dată, mulțumesc din suflet că existi și ți-am mai spus-o și oceanul de mulțumiri se adună și se va aduna și de acum încolo. Iar vouă, vă mulțumesc din tot sufletul meu pentru că existați în viața mea. Și vreau să rămâneți la fel în viața mea, de acum încolo să colaborăm și să fim la fel. Eu vă iubesc și acest lucru îl spun din tot sufletul meu. Vă iubesc! Wow! Super! Următorul public speaker and trainer professional, nu în orice fel, așa, da? Deci un profesionist în ale trainingului și speakingului și tot ce se mai poate acolo, diaconul Mariana! Emoțională și mi-aduc aminte că am venit de la toaletă, am spus că mi-e rău și de durere am leșinat. Colegii au vrut să cheme salvarea și tu ai spus liniștiți-vă că mă ocup eu, voi vedeți-vă de ale voastre. Și într-o jumătate de oră mi-am revenit. Și chiar am primit numele de Maia, că m-a botezat o colegă, a zis că am revenit la a doua viață, cum ar fi. Și acum când am intrat în sală, mi-au adus aminte de acel moment. Acum mă simt ca și când am renăscut încă o dată, adică treia oară. Și cred că cu fiecare cu fiecare etapă din viața noastră, când parcurgem un curs sau mai avem câte un insight, câte o descoperire despre noi, mai parcă renaștem din nou. Și din nou, și din nou, ca pasărea Phoenix. Cred că avem niște vieți infinite. Așa, metaforic vorbim, nu cea fizică este una, dar cea spirituală și sufletească, cred că e infinit. Cu cât descoperi mai multe despre tine, cu atât este mai frumos și mai minunat și mai extraordinar. Mulțumesc! Felicitări! Felicitări! Următorul professional public speaker and trainer, genial și extraordinar, evident, Ursache Ana! Felicitări, felicitări! Sunt să văd dacă mai sunt bilete. Dumnezeu a zis, uite că sunt, dacă încerci, se găsesc. Și a fost un bilet. Mi-am luat pe ultima 100 de metri un bilet, în două zile mi-am făcut două haine strict necesare într-un bagaj și am venit. Când am ajuns pe această navă, m-am întâlnit capitanul. și am fost impresionată când am văzut câți turiști are pe navă. Și am zis, wow, sunt singura, uite cât se aud de fapt aceeași intenție. Ceea ce am descoperit, de fapt, că această navă nu are nicio intenție, cum să zic eu, să navigheze pe deasupra oceanului. La un moment dat, capitanul ce-a făcut, a schimbat măcază și a început să se scufunde nava. Și a zis, nu, e ok, e o călătorie altfel. Și am zis, ok, apa se tulbura, recunosc. Nu era limpede, era
pești de tot felul, era așa un pic înspăimântător, mi s-a părut mie la început, dar am zis, păi eu am încredere în capitan, pentru că mi-am minte de capitanul din Titanic. Și am zis, eu știu că capitanul e cel care este ultimul și o să fie ok. Am făcut o călătorie extraordinară, a fost magică. Și de ce zic magică? Pentru că eu, câteva luni în urmă, îmi pusesem niște dorințe. Și prunea e că toate s-au îndeplinit. Deci, dorințele mele erau, eu făgeam de vorbitor în public. Și a zis capitanul, stop. Până aici, de aici, iau pe lângă călătoria noastră și am zis, ok. Îmi pusesem o dorință să-mi fac niște prieteni loiali, în sensul de adevărați, valizi, valoroși. Și să îndeplin și această dorință. S-au curățat ceilalți și le-a luat locul foarte mult mai mult, un număr mult mai mare. La un moment dat, străfuzibile pe care mergeam noi, am avut diferite experiențe, am învățat o grămadă de lucruri. Cel mai interesant este că mi-am dat seama cine sunt. Mi-am dat seama de ce eram pe acea navă, mi-am dat seama ce anume a făcut ca eu să ajung pe acea navă. Am descoperit cine sunt, mi-am descoperit valori, calități, am descoperit că tot ceea ce știam, nu știam că știam. Și partea frumoasă când am descoperit toate aceste lucruri, nava a început să urce. A început să urce, ne-am reîntors la mal, fiecare dintre turiști mi-au povestit că au avut experiențe ca și a mele sau diferite, ne-am împărtășit cu experiența. Deci astăzi mulțumesc capitanului, mulțumesc tuturor turiștilor, călătorilor care au fost camarazi. Vă mulțumesc din suflet, a fost o călătorie într-adevăr magică, extraordinară și plină de conștientizări. Vă mulțumesc! Felicitări! Ce frumos! Superb! Superb! Felicitări! Deja și vedeam profunzimile mele! Wow! Felicitări! Da! Următorul professional public speaker and trainer genial și extraordinar, Zanfira Diana Nicoleta! Mă simt extraordinar în hainele care sunt dincolo de rochița și de roba pe care le pot acum. Acum două luni am descoperit-o pe Loredana și mi-am zis, wow, ce interesant, wow, ce lume, vreau și eu să pătrund în ea. Și ce credeți că am făcut înainte de toate? Nu întâmplător sunt cu telefonul după mine. Am făcut o editare foto cu un cursant, pentru că eu acest moment pe care îl doresc acum, l-am proiectat deja acum două luni. Este pe lista, e lipit pe perete, că l-aș fi luat cu mine, da? Este pe lista dorințelor și a proiectelor viitoare. Deci aici eram eu cu Loredana pentru că visam la acest moment, iar acum sunt în acest moment alături de voi în această lume. Eu nu spun mulțumesc Loredana, mulțumesc tuturor, sunt excelente de sentimentele pe care, trăirile pe care le poți avea alături de oameni ca tine, adică oameni ca tine, special ca tine, special ca noi, special ca mine, sunt extraordinare. De fapt, nici nu cred că există suficiente sinonime în dicționar pentru asta. Am găsit unul, dincolo de extraordinar, fenomenal. Deci, mă simt fenomenal alături. Mulțumesc, Loredana, mulțumesc tuturor și călătoria continuă, pentru că sunt frumuse de descoperit. Mulțumesc! Felicitări! Să ne pui și nouă poza pe grupul nostru secret de WhatsApp. Așa să pui poza aia, că e super tare, ca să înțeleagă colegii. Nu știu i-am luat capul, dar... E tot la o celebrare, da? Felicitări! Uite ce ușor visele devin realitate. Când știi ce vrei și acționezi, se transformă, ia? Felicitări, felicitări! Super! Următorul professional public speaker and trainer genial și extraordinar, Buta Maria Aurora. Felicitări, Maria! Puterea este în tine, întotdeauna și pentru totdeauna. Felicitări! Asta este, puterea este în tine, din
dintotdeauna și pentru totdeauna. Superb! Mulțumesc! Următorul professional public speaker and trainer genial și extraordinar, Buzatu Florentina! Motivația mea și dorința mea de aici înainte este să inspir și să motivez alte persoane pentru a se redescoperi, să intre într-o călătorie în care să se lase ghidați între ghilimele, să-și dorească această călătorie. Pentru ei înșiși. Este o călătorie extraordinară în care cuvântul autentic și verbul a fi este în fiecare clipă, aici și acum. Mulțumesc, Loredana, cu recunoștință pentru tot ce am învățat, pentru tot ce voi învăța și îmi mulțumesc mie că acum pot să spun da, sunt un adult, da, se poate. Vă mulțumesc tuturor! Felicitări! Următorul professional public speaker and trainer, genial și extraordinar, Pantoiu Ionela. E în Japonia, dar a venit, am înțeles. Te pupăm, Ionela, dacă ne urmărești pe Facebook, te pupăm, asta și diploma. Super! Următorul professional public speaker and trainer, genial și extraordinar, Ciubotaru Beta. Sunt mai sigură pe mine, nu mai mi-este frică
și mă bucur că am cunoscut atâți oameni minunați, aștept să lucrăm cu fiecare în parte, că de fapt de acum începe practica noastră. Mulțumesc tuturor, sunteți genial, vă iubesc și succes tuturor! Felicitări! Ești super ok! Când avem emoții, înseamnă că suntem vii! Dacă nu avem nicio emoție, avem o problemă, nu mai respirăm, adică e ok! Super! Mulțumesc! Următorul professional public speaker and trainer genial și extraordinar, Nicu Doina Elena! Felicitări! În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru această frumoasă călătorie și vreau să vă dau un exemplu de un lucru care l-am învățat foarte important pentru mine în această călătorie. Nu există, nu se poate. Dacă vrei, poți. Mulțumesc! Ia! Felicitări, felicitări! Așa este! Absolut, absolut! Orice se poate! Absolut! Mulțumesc! Următorul professional public speaker and trainer genial și extraordinar, Olovina Mihaela Ștefania. Felicitări! Dragi colegi, sunteți minunați și geniali. Până acum a fost o călătorie frumoasă de autocunoaștere, o călătorie minunată și sper să ne mai sper să continuăm această călătorie mult timp de acum acolo. Vă mulțumesc, sunteți geniali și țineți-o tot așa. Ia, țineți-o tot așa. Felicitări! Următorul professional public speaker and trainer genial și extraordinar, Petruse Anișoare Caterina! Mi-ai deschis poarta. În primul rând, le mulțumesc părinților mei pentru educația care mi-au dat-o. Mulțumesc familiei mele, copiilor mei, care mi-au ascultat, au acceptat educația care le-am dat-o. Și îmi sunt alături. Mulțumesc acelor persoane de aici din România și în special din Spania care au participat la educația, la autoeducația mea. Vă mulțumesc vouă, colegilor, că îmi sunteți alături. Ați avut răbdare să mă ascultați la bâlbâielile mele și mi le-ați acceptat, Loredanei. Vă mulțumesc că mergeți pe același drum cu mine și vă invit să mergeți în continuare. Vă mulțumesc, vă mulțumesc și vă iubesc. Vă iubesc. Și ce să zic, chiar nu mai știu ce să zic, mi-ați luminat nu doar ziua, mi-ați luminat viața și mulțumesc și colegilor din toată Academia, nu doar vouă care sunteți aici, mulțumesc tuturor și în special unei persoane dragi, Livia Dora, îi mulțumesc
și Loredan îi mulțumesc și tuturor vă mulțumesc! Următorul professional public speaker and trainer genial și extraordinar, Danciu Valerica Laura. Felicitări! Vă mulțumesc tuturor! Și astăzi aș vrea să vă spun, mi-a venit o idee să înființeze o școală, o academie, în care toate informațiile, toată cunoașterea ei și toată genialitatea ei să o poată transmite mai departe. Pentru că așa, pentru ce sunt informațiile? Sunt doar nu să le ții la tine, trebuie să le dăruiești tuturor celor din jurul tău. Pornind de la această idee, pentru că îi mulțumesc din suflet pentru că și-a dat voie și a construit această academie în timp, această idee a Loredanei mie, practic, mi-a schimbat viața, mi-a schimbat cursul, mi-a schimbat drumul, m-am regăsit pe mine și acum îmi mulțumesc mie și sunt recunoscătoare că sunt pe drumul meu și că mi-am dat voie să fac toți acești pași și toate aceste acțiuni. Așadar, în viață nimic nu este întâmplător, îți mulțumesc. Și mulțumesc mie și vă mulțumesc tuturor. Succes în continuare! Felicitări! Felicitări! Apropo de la idei, la frumosul finit. Ia, felicitări! Următorul professional public speaker and trainer genial și extraordinar, Dinu Cristina Adriana. Felicitări! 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 Dragilor, și eu sunt pe strada cunoașterii. Sper să mergem împreună. Și cu nava, și cu sub, și cu orice. Și sper să ajungem, eu cel puțin, nu știu voi, unii mai evoluați, eu pe strada mea, sper să ajung să văd și pe strada mea cât mai multă lumină. Vă mulțumesc! Felicitări! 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 Următorul professional public speaker and trainer genial și extraordinar, Stan Flavia Emilia! Felicitări! Deci, dragii mei, cred că astăzi s-au zis toate cuvintele frumoase și mă regăsesc în toate poveștile spuse de colegii mei. Vreau să precizez ceva ce nu a spus nimeni până acum. Deci, față de un alt curs de training și de public speaking, în acest curs se pune foarte mult accent pe sufletul nostru, pe trăirile noastre ca oameni. Adică nu e doar un curs formal unde primești niște informații, seci, insipide, inodore, incolore. Da? E maniera acestui curs este deosebită, pentru că mănesc că se uită și alți oameni la noi care poate vor să aleagă acest curs, să înțeleagă prin ce este diferit. Aici îți faci prieteni, aici e un cerc de încredere, este un loc unde nu te etichetează nimeni, nu te judecă nimeni, iar prin această dragoste, exact cum crește un copil, exact asta face Loredana cu noi, ne crește într-un mediu protectiv unde dezvoltă partea noastră frumoasă și nu e axată pe defecte, pe limitări, da? Alea sunt, ok, sunt acolo, dar trecem mai departe și așa vom evolua. Deci pentru asta aș recomanda acest curs cu Loredana, pentru că aici te simți valorizat, simți că poți să crești și poți să-ți faci prieteni noi și nu spun câte cunoștințe poți să înveți. Mulțumim încă o dată, te iubesc, vă iubesc pe toți! Ia, felicitări, mulțumesc! Așa, poți să da pic. Eram dornică să vorbesc. E perfect!
potrivit să întâmple, se întâmplă, evident. Mulțumesc, felicitări, super! Următorul professional public speaker and trainer, genial și extraordinar, Herman Rodica! Bravo! Felicitări! Să iau păsus! Ține tu! Că eu am dat-o! E bună treaba că l-a luat-o pe sus. Aveam niște prieteni de familie și el e cam atât, 1,90 și că și aproape așa, și așa. Și de câte ori vine la noi, ne pupăm pe față și zic, vezi că data viitoare te iau eu. Bun, iar trebuie să vorbesc. Ok, deci ne-am întâlnit aici, nu întâmplător, cum zicea așa, și eu, cel puțin, cred că sunt sigură că aveam un gol undeva în sufletel. Și în familia asta, în această familie, sunt persoane asemenea mie. Rezonăm și simt treaba asta. Și am mai vrut să spun ceva. Dar cred că nu e cazul. Pentru că aici merge și fără cuvinte. Pur și știu! Ce am mai învățat eu aici, de la să tac. Mulțumesc, felicitări, sunteți geniali, evident. Da. Super! Următorul professional public speaker and trainer, genial și extraordinar, Iana Mirela Cristina. Deși sunt îmbrăcată, sunt dezbrăcată de orice rol. Sunt fericită că sunt alături de voi și îți mulțumesc că ai fost oglinda mea prin care am văzut că, de fapt, trebuia să mă privesc în interior, că totul era în interiorul meu, că aici este comoara mea. Îți mulțumesc că sunt recunoscătoare fiecăruia în parte, pentru că m-am regăsit în fiecare dintre voi. Vă mulțumesc! Felicitări! Super! Și o comoară pe care nu ți-o poate lua nimeni niciodată și niciun nimic din exterior, pentru că este în interior. Nu are cum să o ia. Felicitări! Așa da, comor. E? Super! Următorul professional public speaker and trainer, genial și extraordinar, Balaban Manuela! Felicitări, Manuela! Hei, sunt formator și acum 2 luni uram să vorbesc în public. De ce uram oare? Pentru că aveam senzația că nu pot. Eu credeam că nu pot, tu știai că pot. Acum o să vă spun că m-am regăsit în scenariul pe care l-a prezentat mai devreme colega noastră și anume când ești împins de pe o prăpastie, ai senzația că vei cădea. Așa credeam eu. Că dacă Loredana vine în fața mea și voi face acel live, na, s-a terminat. Cuvintele nu ies, tremuram din toate încheieturile. Loredana știa că voi zbura. Și așa este. Și am zburat. Îți mulțumesc că ai avut încredere în mine și vă mulțumesc și vouă că ați zburat alături de mine. Mulțumesc! Yeah.
professional public speaker and trainer, genial de sigur și extraordinar de sigur și fabulos. Cum era care era celălalt? Fabulos, nu? Fabulos. Fantastic. Formidabil. Formidabil. Și formidabil. Super. Angeliu Oana Georgiana. Felicitări. Felicitări. De ce am zis? Ține tu. Gata? Ia. O meriți din plin, evident. Wow, atâtea cuvinte, până acum nu mi-am acordat. Și aud extraordinar și apoi când ai zis Angeliu Oana. Acum chiar, sunt ale mele toate. Și sunt foarte mulțumită pentru că am reușit. Am realizat și am finalizat. Pentru că a finalizat înseamnă această medalie care o consider o muncă de echipă. O consider, este. Este o muncă a mea, o muncă a Loredanei, o muncă a voastră, pentru că am lucrat împreună, și a familiei. Pentru că copiii mei m-au acceptat să stau în camera mea, să studiez, să scriu, să fac ceea ce aveam de făcut, pentru a închide cercul, așa cum am prezentat și azi, așa cum cerc o roată. Și acum chiar mă consider într-o roată, o horă cu voi cu toți, să jucăm jocul vieții, un joc al reușitelor, al realizărilor. Și este formidabil, pentru că a fi împreună cu oameni minunați și oameni puternici și în schimbare, într-o viață mult mai bună, este o forță. Uniunea este forță. Și ceea ce am reușit să fac este să fiu singură. Pentru că în ultimul curs, analiza tranzacțională a ucis fum și mi-am dat seama că hai fugă, hai pe grabă, hai pe... Am luat-o mai ușor, am spus grăbește-te ușor, sau mai bine zis grăbește-te încet. Am mai și spus, da, și munca asta, muncă, un pic mai ușor, că pot să muncesc și mai ușor. Doar hei, rup muncă din greu de la 5 dimineața până la 11 seara. Cum? Mi-am hotărât să-mi iau și odihna necesară și forțele au venit. Și forțe cu ajutorul vostru, pentru că era necesar să am un sprijin, să spun acolo cum este, dar nu să-mi spun, să dau seama prin voi. Și automat totul apare de la sine. Cu multă simplitate, asta îmi doresc, exact acum mi-am făcut părul, dar am spus vreau să revin la culoarea mea, pentru că culoarea din interior este cea a mea, simplitatea, dă culoarea oricărei situații în jur, iar pe ceea ce lucrez vreau să am timp și așa cum am spus, timpul vine. Am avut timp să fac și celebrare, am avut timp să fac și cursul, am avut timp să mă duc să mă așez frumos, să fac și unghiile, deci timp este din belșug. Felicitări, felicitări! Exact așa este, felicitări! Super! Următorul professional public speaker and trainer, genial și extraordinar și fantastic și ce mai știți voi, da? Sinonime, super! Booker Sorina Mirela! Care nu e ok, este bine frumos să ne simțim vinovați, nu e bine să ne facă alții vinovați. E,
eu am găsit una bună. Și pe care ar vrea să o, să o împărtășesc, să o împărtășesc cu voi, dar în același timp să, să devină pentru mine deocamdată, deci ca un slogan. Și aceasta constă în... suntem cu toții vinovați dacă nu dăruim ceea ce avem bun în noi. Și plecând de la aceasta, aici am primit. Am primit multe. Cred că este timpul să și dăruim. Și cu toți aici suntem în stare, pentru că suntem geniali, pentru că suntem plini de forță și putere, de acum zburăm și dăruiți, pentru că aveți ce dărui. Tot timpul gândiți-vă că viața e creată din a primi și a dărui. Nu uitați niciodată cele două aspecte. Tot timpul iubiți-vă pe voi și dați-vă voie să primiți, dar să și dăruiți. Mulțumesc! Felicitări! Felicitări! Și din ce dăruiești, din aceea primești infinit. Ia, felicitări! Următorul professional public speaker and trainer, genial, extraordinar, super, mega, bella și mai știți voi restul, Ivan Dopol, Anne-Marie. Mulțumesc! A, deci eu eram Benga, a? Da! Ai ieșit Benga! Benga? Deci... Așa, ce-a însemnat pentru mine, nu? În primul rând, cred că a însemnat o călătorie a inimii, înfrățită cu mintea, dar nu cu orice minte, ci cu mintea conștientă. A adultului de care colegii mei au făcut vorbire mai devreme. Înseamnă, și nu degeaba vorbesc la prezent, înseamnă iubire împărtășită. Înseamnă prietenii noi și de altă dată, dar care, sunt convinsă, continuă să spargă bariera de timp și spațiu. Și împreună cu toate acestea, înseamnă ceea ce Gandhi a visat și ceea ce eu, ca trăitor, continui să visez. Și anume, să fiu schimbarea mai departe a ceea ce vreau să văd în lume. Vă mulțumesc foarte mult! Felicitări! Felicitări! Super! Super! Următorul professional public speaker and trainer, genial și extraordinar și toate celelalte, pentru că știți deja, fiecare dintre voi aveți chestiile voastre extraordinare, mușteleanu Magdalena Natalia. Bravo! Felicitări! Da. Am descoperit o altă Magda, de fapt. E. Felicitări! Da? am descoperit, aș putea să numesc cursul acesta de formator, să zic așa, de la bâlbuitor la formator. am mai făcut prezentări la viața mea. Și am făcut cu multe persoane în sală, că de-aia nu mai înțelegeam ce se întâmplă, că nu mai ieșea nimic. Mi-am dat seama, de fapt, că ceea ce s-a întâmplat era că vorbeam despre mine. Deci e ușor să vorbești despre altceva. Ești foarte dezvolt, se pare că ești autentic. Dacă îmi vine să vorbești de ce e înăuntru, încep să nu mai vorbești. Da. Și... a fost super. Mulțumesc. Mulțumesc Loredanei că am înțeles de fapt ce este să vorbești în public. Nu numai să spui vorbe. Să spui. Mulțumesc tuturor. Vă iubesc. Felicitări! Felicitări! Așa e. Foarte ușor să
vorbim despre alții sau despre chestii neutre, dar despre noi înșine trăirile noastre adevărate, e o călătorie de făcut. Întâi să știi ce se întâmplă acolo. Ăla e primul pas, după care... Ia, felicitări! Super, Magda, felicitări! Mulțumesc! Următorul professional public speaker and trainer genial și extraordinar, Nica Alina Flavia! Felicitări, felicitări! Loredana, pentru că sunt ultima, aș vrea să-ți mulțumesc din partea noastră a tuturor. A fost o experiență minunată și a fost wow să fac cursuri alături de tine. De ce? Pentru că ai o capacitate extraordinară de a forma și de a transforma oameni. Am participat la foarte multe cursuri și am cunoscut foarte mulți trainer. Marea majoritate reușesc doar să-i ajute pe cursanți să-și crească nivelul de cunoștințe. Tu reușești să faci cu totul altceva. Le schimbi atitudinea. Și asta este extraordinar și te felicit din tot sufletul pentru asta și îți mulțumim. Mulțumesc iubire! De asta am făcut Academia. Că eu obișnuiesc să spun că dacă ai nevoie de informații, le găsești pe Google, le găsești în cărți, le găsești oriunde. Însă să-ți transformi, Doamne, pus punctul pe mare, să-ți transformi atitudinea, modul în care tu reacționezi la anumite lucruri, pe acolo e puterea. Ia. Apoi informațiile îți vin și le poți folosi în modul cel mai etic, cel mai sănătos și pentru tine, fiind conștient și de tine și de celălalt, astfel încât să nu încălcăm granițe, știți că am tot vorbit despre granițe. Ia, felicitări și vă mulțumesc bine. Super, super! Și mai avem două persoane extraordinare, am zis pe toată lumea, da? Da. Ok. Și mai avem două persoane extraordinare care astăzi celebrează și cursul de analiză tranzacțională pe care noi l-am făcut online. Însă astăzi este momentul celebrării cursului de analiză tranzacțională și astăzi sunt alături de noi, că tot au fost și în partea cealaltă de public speaking. Așa încât, cu mare dragoste și cu mare iubire și cu foarte multe felicitări pentru curajul de a explora în interiorul lor, că într-adevăr, în analiză tranzacțională, păi sap, frate, de sap, sap și câte chestii ies de acolo, oferă această diplomă de specialist în analiză tranzacțională minunate noastre colege, Zamfir Adriana Nicoleta! Cu multă iubire! Cursul de analiză tranzacțională este, ce să zic, este wow! Este o călătorie interioară și este foarte, foarte întotocheată. Adică o începem și nu o terminăm niciodată. Pentru că nu avem cum. E o călătorie în străfundurile noastre. Când am pornit cursul, după ce, bineînțeles, am cunoscut-o pe Loredana, am zis, sunt la linia de start. Acum, după ce am terminat cursul de analiză tranzacțională, sunt pe restart. Am fost butonul de restart. Deci mă restartez, îmi păstrez informațiile, dar cu puțină curățenie. Mulțumesc, Loredana, și vă iubesc și pe aici. Felicitări! Felicitări, felicitări, așa este, mai ales că a fost primul curs din Academie. Felicitări, super! Și următorul specialist, extraordinar, evident și genial, în analiză tranzacțională, e bine! Diaconul Mariana, nu era bine, scuze, era bine! Mariana! Felicitări, felicitări! Felicitări, Mariana! Felicitări! Nimic nu e întâmplător, îți dai seama? Ia, felicitări! Super! Mulțumesc! Dacă ar fi să definez cursul de analiză tranzacțională sau cum a fost pentru mine cursul de analiză tranzacțională, a spune că te simți ca într-un labirint unde
dezvăluit fiecare cotlon, fiecare ascunzătură, fiecare drum necunoscut, adică reușești să pătrunzi în adâncul sufletului tău și chiar nu mai ai nicio scuză, să zicem așa, pentru că este o explicație mult mai amplă a pacului, cum îi spune stările eului, da? Părinte, adult, copil și jocurile pe care până acum nu le-ai dezvăluit așa de mult, iar acum nu mai e cale de întors. Ești ca un bulgăre aruncat din vârful muntelui și pur și simplu nu mai poți să spui stai că n-am știut, stai că să vezi că nu știu cum. Deci nu mai poți, pentru că e acolo cineva în creierul tău care spune nu e bine, joci jocul ăsta și atunci te-am prins ticălosul, nu mai merge. E extraordinar și vă recomand cu toată căldura să faceți acest curs, pentru că va aduce o altă înțelegere a vieții. Simți că devii o variantă nu mai bună, ci super, super bună a ta, adică ceva la superlativ, o variantă a ta. E minunat. Îți mulțumesc, Loredana. Mulțumesc! Felicitări, dragilor! Cred că asta a fost tot. Felicitări, felicitări, felicitări! Sunteți extraordinari, sunteți geniali, sunteți magnifici, sunteți super mega benga și alte ce mai găsiți în dicționarul de sinonime. Știu că poate la început când mă auzea spuneați, ok, o fi, ce știi tu și așa mai departe. Știu că așa de împăcărarea aia. Și bineînțeles că mai pot fi momente în viață care zice, aoleu și așa, dar ideea este nu decât ori caz, ci de fapt să te ridici cu o dată mai mult decât ai căzut. Așa nu că ești super, ok. Și dacă faci și ca această călătorie numită viață, să treci așa, cu bucurie, cu o curiozitate de copil, cu o relaxare, cu folosirea timpului într-un mod așa cum tu ți-l dorești, să faci ceea ce îți place, păi atunci chiar merită. Pentru că indiferent ce facem, fie că stăm în pat și plângem, fie că stăm în spital și nu știu ce pățim, fie că stăm aici și petrecem, fie că suntem în parc, fie că facem ce ne place, oricum viața noastră trece. Cel puțin cea fizică, să o numim așa, că cea spirituală, ce mai fi, nu mă pricep. Dar cel puțin viața noastră fizică cumva trece, se scurge. Păi dacă tot trece, măcar să treacă, să mă găsesc și pe mine, făcând niște chestii tale care îmi plac, nu dacă tot trece. Așa încât vă doresc distracție faină, mai ales că vine și vara acum, vă doresc vacanțe extraordinare, să celebrați toată această călătorie, să vă recunoașteți meritele, să vă recunoașteți eforturile depuse, să vă recunoașteți transformarea și să vă acceptați și să vă iubiți și să credeți în voi, indiferent de ce ar putea să spună oricine altcineva de pe pământul acesta, pentru că știți că, în general, oamenii vorbesc cică despre alții, dar, de fapt, despre sine. Așa că și voi, dacă... Bine, cred că v-ați lăsat de sportul extrem de a vorbi despre alții, ca de mine dintr-un fel de bungee jumping, așa, ci, de fapt, vă îndreptați atenția spre voi, pentru că știți că dacă vorbiți despre alții, cel puțin la nivel de om, e clar că de fapt vorbiți despre voi înșine. Ceea ce știu că deja nu se mai întâmplă. Așa încât vă felicit cu inima, vă doresc o distracție super faină în continuare și haideți la îmbrățișarea de grup! Felicitări! Și îmbrățișarea de grup! Ceai cu mare, ceai cu mare! Haide, Mariana! Cine mai Rodica? Haideți! Uite hora! Exact, uite hora! Perfect! Ok! Cine vrea să înceapă și de la el la dreapta? Ce? Iubire! Dreapta! Fericire! Împlinire! Ups! Visare! Adevăr! Entuziasm!
Genial. Stare de prezență. Fericit. Iubire. Bucurie. Veronica. Recunoștință. Reușită. Fericire. Iubire. Unicitate. Prietenie. Oh, bucurie mare. Transformare. Ia, felicitări!